Dumitru Sofronovici, o expoziție de tablouri. De unde vine Dumitru Sofronovici? De unde vine pasiunea de desen, de pictură? Vă rog să vă prezentați. Mă numesc Dumitru Sofronovici. În primul rând, pasiunea a fost de la tata meu, Sofronovici Anatol Dimitrievici, unde m-am cum mi-a dat în bolt ca să desenez, ca să cunosc arta plastică mai mult și cu timpul eu mă apreciam mai bine cu desenul și ca tare încet, încet am făcut câteva lucrări și ne-a plăcut. Urmă am spus că trebuie să fie făcut o expoziție personală. De fapt, a terminat un tehnicum industrial, da? Da, tehnicum industrial pedagogic în 88. Și după aceea am venit acasă la bunica aici și m-am aranjat la școală din satul nou. Ca profesor de desen. Să vorbim de unde e inspirat subiectele tablourilor, și de casă și de... M-am inspirat de la natură. Adică mă duceam în afara satului, prin prejurul căsei, vedem ce mai interesant și tot schițam pe hârtie și după asta veneam acasă și mai rezolvam desenul. Pe hârtie mai mult, în acvarelă, în ce lucrați? Eu ca ta, este și pe pânză, și acvarelă, este și hârtie din toate domeniile. Câte o leacă ca să văd puterea mea ca să desenez mai bine. Desenați, pictați, păstrați în colecții sau mai faceți și cadouri mai bine? Deodată trebuie să mai fac și cadouri, că să rămâi amintire și la alții. Și mă ocup și cu măștile, da. Ca tare, ca meșteri popular la sudul Moldovei. Ei, cum se fac? Se fac întâi, este o tehnologie care se face cu lutul, formă, pe urmă se pun niște straturi de hârtie, se usuc, iar se modelează, iar se usuc, se fac cu ochii, gură și înfrumusețarea la urmă. Și ce faceți cu aceste măști? Și facem expoziție și jucăm. Măștile se joacă, mai ales iarna, ca obiceiuri de iarnă. Câteva cuvinte despre tatăl dumneavoastră, că este un anatom, să spun eu, un pictor cunoscut, găsim și în Wikipedia și în genere despre tablourile lui și el, printr-o aceasta, a imortalizat instantaneu orașul Cimișlia, așa cum era el pe anii. Da, el a desenat, s-a adus aminte, unde a făcut un desen, când învăța în clasa 10, o scă din 46. Ani. Și el, cum s-a adus aminte, și el a schițat. După asta, el a făcut un tablou în 46 și după asta a făcut un tablou altul, Cimișlia, dacă nu mă greșesc, 76 sau 77. Prin 70. Da, da, cam așa e. Cum a fost parada, cum pe atunci era... Sfășeu. Și are mai multe tablouri și totdeauna mai expunem tablourile la expoziții, dar totuși aș vrea să mai expunem încă o dată tablourile lui întregimii și toate. Cine are dreptul de autor? Cine păstrează? Cine le gestionează? Unde se păzesc? Eu o parte să la mine și o parte să las fără mine. Dar ca tare ar vrea și ca și un muzeu, ca un muzeu a satului sau muzeul la Cimișlie. Am împlinit 65 de ani. Mulți ani înainte, domnul Dumitru, și ce înseamnă la 65 de ani? Ești de ajutor în familie? Ce mai faci? Lucrezi? La toate. La toate.
La toate. Că trebuie ajutat și pe copii, și pe nepoți, la toate. Participați și în cercul de artiști și în viața știastă? Da, mai participăm, da, la concursuri cu desenele. Tablourile care le aveți, le-ați mai expus undeva, că văd că ele sunt scrise? Nu, sunt care sunt după ani, sunt, că nu tete odată desenate. Sunt și din 2001, din 2002, de atunci, din anii se încă. I-am păstrat și tot spune că se fac niște râmpi, că tata așa o zis, că fiecare lucrare are îmbrăcămintea lui. Ca cum om. Ca și omul, da. Cu cât e frumos, cu cât mai mult elegant arată. Și soția ce spune? Mulțumită? Mulțumită, da. Mulțumită încă de toate. Ea că cheamă mă să ajuți acolo și să faci. Bun, azi mai vorbim. Sănătate și mulți ani, ce poți să dorești? Sătienilor, singur, familie? Ce să facem? Mult sănătate la toți și mă stăru că să fie și în alte localități, oare în raion, expoziția mea. Thank you.
facă lumea pe frumos. Ei, da, ai rupte el. Mama, dai ceva. Mama, nu te zis că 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 nu te zis. Eu îl cunosc pe tata lui Dumitru, îl cunosc pe Dumitru și pe fișorul Anatol. Ei toți sunt niște oameni de artă și tabloul acesta se numește Gustărica As. Anatolii Sofronovici. Da, tata lui
Dumitru. Noi împreună stăteam de vorbă, discutam, ne întâlneam, aveam ce vorbi și iată gustărica aceasta era în buzunar. Numai o deschidea și era gustărica gata. Beiam un pahar de vin împreună. În amintire. Mulțumesc. Da. E bun în Costa Rica ca să fac show-ul ăla. Da. Da, da, da. Tu de acasă. Pe nepotul Anatol l-a învățat să cioplească în lemn. El făcea niște lucrări cioplite extraordinare. Am auzit că și acum se află în Franța și face niște lucruri extraordinare. Bravo! Sunteți un din neam în neam artiști. Vă felicit cu asta și mult sănătate. Și nepot tot, tot artiști. Mâna stângă tot. O, da. Da. Și tot s-a înălțat la toată lumea. Suntem cu scrie cu nepoți. Domnul Anatol Sofronovici a venit la noi, la Corjova, Creoleni, și ne-a amăgit fiica și a adus-o la domn și a ajuns în Franța. Și acolo ne-a cumpărat doi băieței și o fetiță. Mulțumesc ție, Doamne, că am ajuns și avem așa cuscre. Și nepoții noștri, tot cu mâna stângă, disenează și cântă. Și tot, joacă. Da, de dansat, o leacă mă întreg pe mine, da. O lua de la, nu știu, de la mine frumusețea, nici nu se discută. Dar și de la cuscre, dar și de la mine de frumos. Și încă, auziți, vă rog, și rotunjei ca noi doi. Și, dar și avem și unul slăbușor ca... ca doamna Cuscra și ca domnul Ioan. Da, da. Și mulțumesc ție, Doamne, că am cunoscut așa Cuscre. Ne împăcăm, numai pe... avem o fiică și ori noi, ori dumnealor, e egal. Egal. Ne înțelegem. Ei, nici nu discutăm nimic. Să învățați franceză. De-aia. Știu, bonjour. Bon... Bonjour, madame, e senior, e seniorită. Eu sunt foarte bucuroasă că am venit astăzi. Aniversie, monsieur Sofronovici. Merci beaucoup, madame Maria Sofronovici. Vine, poate, cuscă. Cuscă, e vreo. Vine aici, cuscă, vine cuscă. Stimați invitați, domnul Sofronov, și eu de minute atenție. Eu doresc să dau un cadou la această muzeul satului, la muzeul satului, să aibă amintirii care vine, care oameni, băieți, fetele de hotare, când a venit. Se, când s-au vede desenul ăsta, poate a venit tăți acasă. Dar desenul spune că am pâine de la iepure. Pâine de la iepure. Bravo! Să fii un exemplu și pentru... Pâinea, vinul, slănină, usturoi, șapă, brânză, șocană. Și... am zis, fără că scățată chipele, că e în Moldova, ce vă covași. Da, fi de folos. Da. Mulțumim domnului Sofronovici pentru așa o atenție și pentru un așa cadou frumos, lăsat ca amintire în casa bunicuței, până ce e casa bunicuței, casa mare a bunicuței. Mulțumim domnul Sofronovici. Deschideți-mi. Când ceva adunat în Casa Mare, tot meșterii populare
Făceam câte o șezătoare și mi-ai adus eu careva lucrări. Și ziceau, las că ți-i ori să prindă ghine. Ei, și azi s-a adunat o șalincă, mâini, o țol, tot așa, un prosop. Și zic, Doamne, și să fac eu cu dânsile, mă temem să nu le pierd. Și am vorbit cu doamna primar, am deschis această casă mare, care o vizitează mulți săteni de-a noștri și nu numai săteni. Îs mulțumiți, îs bucuroși, poate că mai sunt unele greșeli care în amenajare, dar de camera e mică, vreau și eu toate să le, să le includ în acest spațiu. Sperăm pe viitor să deschidem muzeul satului. Acesta este visul meu de când am intrat în funcție. Și da, eu tot. Și a domnului Sofronovici și mai multă lume se adresează cu această propunere. Sperăm să fim auziți și cu ajutorul domnului să ajungem să ne bucurăm de acest eveniment care sperăm să se realizeze. Eu mă bucur foarte mult, sunteți brava. Ați confecționat sau ați... Am colectat chiar. Ați colectat de la sătenii, eu cred că. Dar poate și ați cumpărat, dar nu, sunt, nu? Nu, meșterii populari, majoritatea meșterilor populari s-au implicat, ne-au donat multe bine. Lucrări. Toată stăruiță va înregistra tot ce este. Este înregistrat, iată. Să vă ajute Domn ca să faci un muzeu. Dacă o să trebuiască să iau ajutor de la noi, o să venim, o să vă ajutăm. Așa că succese și dă Doamne să vă înțeleagă primăria ca să dea o încăpere mai mare, mai, ca să puteți spune. Da, sunt lucruri foarte interesante, care eu la muzeu nu le am la ce. Casa la ce mare mișnire. A fost înființat în 2021, de Hramul Satului, 22 mai, și de atunci încercăm să primim vizitatori și acești vizitatori își lasă câteva rânduri, adică dacă i-au impresionat, mă rog. Succes. Și e că am uitat să pun astea măștile astea, uite, astea tot de mine s-a făcut. E că tot am zis să le scot și nu știu cum am uitat. E locul e puțin, pentru că trebuie să fie o leacă de aer, o leacă între... Dar ele sunt una peste alta. Aici am uitat. Pentru că vin la noi și, o, dar ia că acolo, Dumnezeu, Silimet e plin de jos până, dar nu se face așa, se face chiar și ea câteva lucruri de Dumnezeu. Le-au pus foarte des, ele nu trebuie să fie un loc aer între dânsă, de spațiu. Ai trecut de la unul la altul, dar așa când merg, toate trei, grămadă. Eu nu vă cum spun. Dar noi înțelegem, da, eu deja am spus, da, că poate sunt unele greșe. Foarte puțin loc, foarte puțin loc, dar aveți o bogăție mare. Ar trebui conducerea sau primăria ca să vă dea un spațiu mai mare. Asta care au fost pravlenie, care au fost. Că asta a fost, că asta e din, mă, că așa au spus, din 1905. O, ar fi foarte bine. E veche, care sperăm să fie renovată. Nu știu, a fost înainte, dar urmă a fost școală, pentru că a făcut școala asta între Dubale. Dar cu asta a fost primările ăsta, pravlenie. Dar sunteți bravo. Așa am început și eu la Cimișlea, muzeul, voluntar, cu 3 ani, fără salariu, fără... Dar încet s-o grămădit, acum avem 8.000 jumate de exponate. Cred că acolo avem spațiu, avem... Când am prins, am adunat vreo 2.000 ca să înregistrez muzeul la Ministerul Culturii. Atunci am președintele domnul Maxim Colța, s-a apucat, facem, gata, până în toamnă o să fie clădirea gata și tot puneți share-urile telecom, știi? Și așa s-au și făcut. Dar a fost un om cu suflet mare care a împins tot așa. A spus, pe urmă, după, să vezi cum a să margă mai departe, dacă ori avea minte în cap. Așa s-au și primit. Da, dacă avem norocul de niște persoane care să ne țină și să ne ajute, lucrurile să fac și să fac lucruri frumoase, dar dacă indiferență, atunci
satul pierde noi toți. Sunt consilieri care vă apropiez, din care îți vă ajut, care să voteze. Da, majoritatea doresc să fie muzeul în sat. Atunci trebuie dintre de așa de vorbit. Mai rămas câțiva pași să facem, dar sperăm să fie în timp apropiat. Asta trebuie să facem și eu.